statură, a alergat înainte și s-a suit într-un dud ca să-l vadă, pentru că pe drumul acela pe care să treacă, avea să treacă. Iisus, când a ajuns la locul acela, și-a ridicat ochii în sus și i-a zis: Zachee, dă-te jos de grabă, căci astăzi trebuie să-i rămân în casa ta. Zacheu s-a dat jos de grabă și l-a primit cu bucurie. Când a văzut lucrul acesta, toți căteau și ziceau: a intrat să găzduiască la un om păcătos. Dar Zacheu a stat înaintea Domnului și i-a zis: iată, Doamne, jumătate din avuția mea o dau săracilor. Și dacă am năpustit pe cineva cu ceva, îi dau înapoi împătrit. Iisus i-a zis: astăzi a intrat mântuirea în casa aceasta, că și el este fiul lui Avram. Pentru că Fiul omului a venit să caute și să mântuiască ce era pierdut. Binecuvântat să fie numele Domnului. Fariseii, Saducheii, Ana și Caiafa, Irod, Pilat, l-au cercetat cu deamănuntul pe Iisus Hristos. Căuta să vadă ce vină are omul acesta, dar din pricina, pentru că el era Fiul lui Dumnezeu, n-a putut să găsească nicio vină în el. Aplozii care l-au căutat să-L prindă pe Iisus Hristos, când au auzit ce a vorbit Iisus Hristos, li s-a umplut inima și când s-a întors înapoi la farisei, spunea: niciodată n-am auzit vreun om să vorbească cum a vorbit omul acesta. Iisus Hristos este dus în fața lui Pilat și spune: nicio vină n-am găsit în tine. L-a cercetat cu deamăruntul și nu a putut să găsească vină în el. Întrebarea mea este: de ce cauză, ce vină găsesc eu în Iisus Hristos? Că nu pot să mă pocăiesc, că nu pot să cred în El. Ce mă împiedică pe mine? Ce te împiedică pe tine? Ce mai vezi tu în Iisus Hristos? Pentru că El a murit pentru noi. S-a jertfit sus în cer față de cei 24 de bătrâni. S-a jertfit față de tot. S-a oprit cerul jumătate de oră. S-a făcut tăcere în cer. S-a jertfit Iisus Hristos pentru tine și pentru mine. Ce mai vrei să-ți facă Iisus? Caută pe Iisus Hristos așa cum a căutat omul acesta. Oamenii care nu-L cunosc pe Iisus Hristos